din întunericul tău, apropiat ca o travă din sânge, nu poate să nu vină nimeni. Se apropie ultima vamă. Presupun că pentru tine timpul e o livadă de meri ori un trib de lei. Și mă întreb la ce te gândeai când din lut și apă ai modelat calul, iar din văzduh, ca dintr-un vis nespus, ai smuls iarba dându-i foamea de culoarea verde și umbra crudă a florilor de mai. Poate chiar în secunda asta tu mă urmărești silabisind întunericul. Mă cunoști așa cum eu nu o să mă cunosc niciodată. Ascult clopotele trase în mine și aproape că ajung să-ți disting pașii în suavul freamăt rece al materiei, dar sfiala ne întinde capcane. Mă regăsesc desenând iarăși cercuri peste vechi cercuri în jurul numelui tău. Trece nimeni pe alături, simt mirosul, înțepătura ca de viespe, a venit vremea și mă încurcă în dupul meu hrană pentru ființele necunoscute. A bătut ceasul, se apropie ultima vamă. Arată-te, cât mai silabisesc întunericul, cu tremur învățând